Bună ziua, albinuțele mele, și bine ați venit la încă un episod din Oto Mănâncă, singurul mukbang și ASMR făcut de un nutriționist și instructor de fitness din România. De data asta, pentru că este dimineață, vreau să încercăm un mic dejun dulce. Eu nu prea mănânc așa mic dejun dulce de obicei, dar mai am cornurile astea trei, mai am și Nutella și am zis eu că vor merge foarte bine cu cafeluța. Mi-am făcut o cafeluță. Trebuie să o îndulcesc. Prima dată cu miere de rapiță. Au trecut câteva minute de când am făcut-o. Deci nu mai e panică, nu mai e problemă. Mamă ce e. Groasă e mierea asta. Este zaharisită. Așa se face mierea asta de rapiță. Asta e proprietatea ei. Să se zaharisească foarte, foarte repede după ce o scoți din stup. Zici că e șerbet. Și e foarte mișto că nu schimbă gustul cafelei. Are un gust neutru. Salut! Bună, Elena! Salut! Ovidiu! Gabi, salut! Neața, neața! Hai că m-am trezit și eu, în sfârșit. Câte ceasul? Ora două. Hai de capul meu. Fai de capul meu! Iar nu mai fac nimic nici astăzi. Salut, Cristi! Neața! Bă, cât de greu se dizolvă. Au, frate, fete. Pe la ora asta dă vitescul așa la ora de-abia am venit. Da. Am stat iară până târziu azi noapte. Mănânc și croissant cu Nutella. Păi dacă l-am pus aici în față, normal că-l mănânc. Ce crezi că o să mănânc? La cafea. Un mic dejun dulce. N-am mai făcut lucrul ăsta de când mă duceam la All Inclusive, în vacanță. Numai acolo îmi venea să mănânc croasante și tot felul de nebunii. Cu dulcețuri, cu gemuri, cu ciocolată, că n-au ea Nutella. N-au ea de la All Inclusive Nutella, sunt prea săraci. De la Lidl croissantele, nu, de la Kaufland. De la Carrefour, pardon. De la Carrefour. Adică tu așa slăbește singura ta masă, bănesc pe ziua de astăzi. Cum ne va să fie prima e? Adică singura. E prima masă, dar o mai am vreo două, trei mese. Era să-mi pun și Nutella în cafea. Ia să vedem. Dacă este bun. Da, mă, nu știu. Nu prea aveam chef să mai fac sandwich-uri. Nu prea mai aveam chef de mâncare. Și mi-a venit ideea asta. Bă, dar cum ar fi dacă tot îmi fac cafea acum? Cum ar fi să mănânc și niște croasante cu Nutella la cafea? Cred că ar merge. Acum te salut din pauză. Am avut ora de mate. Mâine și-a urma la Mioveni. Exact. Mâine și-a urma la Mioveni. Am și eu minus 0,7 grame astăzi. Bravo, Gabi! Felicitări! Mâine sărbătorim Gabi reușita asta de minus 0,7 kg cu o șaorma bombastică, fantastică. Da. Băi, când ai poftă de mâncare, ceva dulce intră. Deci, pe bune, chiar n-aveam poftă de mâncare, mi-am făcut cafeluța și mă gândeam, bă, frate, și iar nu mănânc nimic, mă așteaptă oamenii să facem mukbang, să mâncăm împreună. Iar stau în puii mei, fac post din ăla intermitent pe care nu-l suport.
Vara îmi vine și mie să fac post intermitent pentru că e foarte cald. Nu mai bine ții croissant deja umplut de Nutella. Nu există croissant umplut de Nutella. Alea din comerț sau ciocolată de aia. O buscătară. Ia să luăm și așa o gură goală. Și să-i dăm cafea. Ce amar mi se pare. După ce am mâncat cu de la... Mănâncă fără Nutella, că-s eu dulce. Iulia! Ce faci, mă, Iulia, mă? Mi-era dor de tine. De când te-am mai văzut. Dacă nu vii acasă. Ah, trebuie să dăm cu niște apă. Poate slăbești, dar nu e sănătos cu atâta zahăr în dietă. Ia cu pâine, frate, scap de examene. Vin, mă, în 5. În 5. Iulie. August. Au fost de sport cornurile aia. Nu s-au mai terminat, da. Se termină greu. Au fost multe, bro. Au fost vreo 10, cred. Și maica mea... Cu taică mă nu mănâncă. S-au ținut tare. Acum ești la dietă? Da. Vreau să înțeleg și eu, vă rog, dieta asta. Ca să o înțelegeți, trebuie să decartați 1000 de euro. La 100 de euro doar vă dau dieta, iar la 1000 de euro dacă vreți să și să vă și ghidez pe întregul parcurs. Înțelegeți? Timp de 3 luni. Asta e hoție, Otto. Taci-mă din gură, Iulia, să avem bani. Să mergem în vacanță în Bulgaria, la All Inclusive. Auzi, ea în loc să țină cu casa. Hoție. Eu vă arăt totul gratis, dar dacă voi nu vreți să vă uitați, eu ce să vă fac, mă, frate? Eu v-am arătat cum am slăbit. Că tu cu 1000 te duci de 2 ori acolo. E, mă duc de 2 ori. Nu mă duc, frate, că eu... Eu trebuie să plătesc 2 locuri, că sunt mare. Mănânc mult. Trebuie să dorm în 2 paturi. Din alea unite, că sunt mici. Ai și piele în exces după slăbire? N-am. N-avem piele în exces, uite. Au, ce tare e pielea mea. Ce tare e pielea mea. Uite. Da. La 2000 de euro ne trimis și mâncarea? La 2000 de euro vin eu direct, personal. Vin eu direct acasă la voi. Băi, și mie e separată. Exact. Fuh, eu care sunt la dietă, ce poftă mi-ai făcut. Păi da, și eu sunt la dietă. Operagia. Până la câte kilograme mai ții dieta? Până la 110. Pardon. Până ajung la 110. La 110 mă opresc. Că deja sunt prea slab.
Am mai mâncat și de dimineață vreo 5-6 lingurițe din astea de Nutella, așa, simple, dar n-am mai intrat pe live. Mi-am mai făcut și un mic sandwich cu ce-mi rămăsese de la micul dejun. Dar era prea târziu, era vreo 5, 4 jumate, 5, 6. Nu cred că mai era nimeni. Treaz la ora aia. Dar bine că sunt fraier, că trebuia să intru și puneam clipul pe YouTube, chiar dacă nu era multă lume pe TikTok care se uită la mine. Ce dieta asta, bă? Dieta slăbește cu Otto. Mukbang de dietă, exact. Singurul nutriționist din România și instructor de fitness care face mukbang-uri de dietă, mukbang-uri educative și vă învață aici lucruri șmechere despre slăbit, masă musculară, sport, nutriție. De când ești un nutriționist și trainer? Din 2021. Din 2021 m-am certificat. Dacă mă văd profesorii mei, îl nebunesc. Dacă mă vede doamna doctor cu care am făcut cursurile, nebunește. Mai bei și cola. Nu beau, frate, cola. Nu vezi că am cafea și apă. Unde e diploma? În dosarul cu diplome. Eu am multe diplome, frate. Eu n-am o diplomă ca tine, frate. Eu am foarte multe diplome. Da, 100 de euro pe dietă, Mișa. Și 1000 de euro pentru a sta de capul vostru 3 luni de zile. Poți să iei doar dieta și gata. Și la revedere. Pa, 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 pa. Dacă vrei acum să te și, cum să zic eu, să vorbim în fiecare zi pe WhatsApp, la telefon, e 1000 de euro, îți dai seama. Treci bine, tată, mai pune Nutella. Nu mai pune, e suficientă. E suficient că e foarte dulce. Ce faci în acest moment? Minune a lui Dumnezeu. Uite, le dau ăstora apă la moară, la hateri. Bag bățul prin gard, pun paie pe foc, să moară. Mor ăștia de oftică că eu sunt nutriționist și instructor de fitness și ei nu. Am făcut mustăți. Gata, nu mai am. 1000 de euro, cu 1000 de euro mergeți la... Vezi, deștept că o fac. Băi, da, tata, așa. Ai văzut? Păi cum, bă, frate? Ăla de la Cluj nu cere 2000 de euro. Ăla de la Timișoara, la fel, 2000. Ăla de la București, 1500. Păi și eu cât să vă cer, bă, frate? Ați vrea gratis să vă mai dau și eu un borcan de miere, eventual. Să vă dau dieta și un borcan de miere, gratis. Mâine și-a urmat. Mâine. Acum, după cum puteți vedea, sunt la o dietă agresivă de slăbit, pentru că mâine mâncăm și-a urmat și trebuie să avem
multe calorii în rezervă pentru mâine și de aceea suntem la o dietă foarte, foarte restrictivă astăzi din punct de vedere caloric. Ca mâine să avem rezerve de calorii, să avem stomacul gol și să putem mânca nu o șaorma, ci două șaorma. A, ești pe cat să înțeleg, exact. Stai mă, îți dau cafeaua asta, că nu mi se vede brațul ăsta mare. Nu mi se vede brațul ăsta mare, cât picioarele haterilor. Bă, ești nebun. Cât abrațul am. Cât picioarele ăstora invidioșilor. Nici el nu se credea. Cât piciorul meu. Nu, frate. Tu nu ești hater. Cât piciorul haterilor. Regele. Bro. Uf. Ești bine? Sunt perfect. Am dormit astăzi bine. Până la două după masa. Așa, mă. Te respect, mulțumesc, mulțumesc, Mihaiță. Denis, ce biceps. Mare. Albert, vezi că ți-ai bloc, bă. Albert. Ai văzut? Ți-ai luat? Câți centimetri ai în braț? 52 am. Și tu ești... Te pup! Te pup și-o, Denis. Uite, mă, ce braț lăsat am. Vezi? Ce să faci, mă, cu ăsta? Vreau să slăbesc! Hei, miere! Bună, Ralu! Păi slăbiți, mă, frate. Nu e așa greu. Dar nu trebuie să slăbești așa ca nebunul. Să, nu știu, să fii de la sfrijit în puii mei. Trebuie să slăbești dacă ești obez, dacă ești foarte gras, cum eram eu înainte, frate, la 146 de kg, la 132 de kg. E mult. Acum la 115 kg mă simt extraordinar. Am slăbit de la 96 de kg până la 70 în două luni cu o dietă. Super. Și gata. Ce, vrei să mai slăbești? E suficient, frate, 70. Tu ai slăbit 500. Nu, frate, am slăbit peste 250 de kg. În 20 și ceva de ani de când țin eu diete. Cine ești, mă? Eu sunt cel mai șmecher instructor de fitness și nutriționist din România. Și singurul care face mukbang-uri și ASMR-uri pe TikTok și pe YouTube. Și sunt și apicultor. Și sunt și director de marketing. Nu ai mănânci? Ba da, dar mai vorbesc și eu cu voi. Câți ani ai? 35. Am slăbit în două săptămâni jumate 4,5 kg. E bine? Da, e bine. Mănânc 1800-2000 de calorii. E ok. Fix așa am mâncat și eu. 1800-2000 de calorii. Timp de 3 luni, 100 de zile, 3 luni și o săptămână, am slăbit 18 kg. Să nu îți fie de bânăc ce mânci aci. Mamă, ai făcut praf limba română, frate. Vezi, mă, frate, dacă nu te duci la școală, nu e bine. Trebuie să te duci tu la școală, uite, să mai deschizi o chestie din asta de aici. Astea se numesc cărți, frate. Se numesc cărți și acolo scrie... Și trebuie să citești ce scrie acolo, să înveți. După aia trebuie să reții ce ai citit aici. Știi? Și după aia când îți dă doamna profesoară lucrare de control, trebuie să reproduci ce ai ținut minte. E un pic mai complicat lucrul ăsta, da. Cu puțin exercițiu o să înveți, o să reții. E fain, mă, nu te lași și slăbești, e fain rău. Da, Rory! Cel mai fain! Cea mai faină dietă.
Și fii atent acum, bag și o țigare. Asta chiar că nu-ți vine să crezi, este... Cum mă, frate? Instructor de fitness care fumează? Bă, nu se poate așa ceva. Bă, băiatule, tu ți-ai greșit meseria. Dar ce, bă, doctori, n-ați mai văzut care să fumeze? Doctor de plămâni chiar. Ce mișto e sticla asta, că se vede puțin prin ea, dar nu se vede totul. Tai cornul pe mijloc. Da, dar am cuțit, frate, aici sus. Nu sunt în bucătărie. Nu sunt jos în bucătărie. S-au făcut 15 lei, îți dai seama. Rupel! Cu mâna! Și să bag Nutella la mijloc? Eu dacă nu fumez când merg la sală, nu am forță. Și mai bagi câte o țigară între serii, este? Câte calorii are o țigară? Băi, țigara n-are calorii, dar e nocivă pentru plămâni. Și nu mai pentru plămâni, și pentru inimă, și pentru sânge. Ți îngroașă sângele rău de tot. Foarte multe boli sunt asociate cu fumatul. Foarte multe boli. La fel ca și cu mâncarea asta, de tip fast food. Foarte multe boli. Lăsând gluma la o parte, ar trebui să mâncați mai sănătos. Să nu încercați așa ceva acasă, cornuri cu Nutella și țigări. Uite, puteți consuma apă dacă doriți. Puteți să consumați o cafeluță. Dar din aia naturală, nu 3-in-1, nu prostii din alea, nu capsule, nu nimic. Naturală, tată, Iacobs. Puteți consuma o linguriță, două de miere, să îndulciți cafeaua, să nu o beți așa, puii mei. Și veți trăi peste 100 de ani dacă faceți lucrul ăsta. Tu de ce fumezi? Păi eu nu cred că o să trăiesc 100 de ani. Eu mai am, frate, vreo 20-30 de ani și gata. Și m-am dus. Ce crezi? Dacă tu zici că fumatul este nesănătos, de ce fumezi? Păi așa poți să te întrebi și de ce fumează doctorii, frate. Te duci la doctorul pneumolog să te controleze la plămâni și după aia vezi că își aprinde o țigare. Că iese din cabinet și îl vezi pe hol, în curte, că fumează. Du-te și întreabă-l și pe el. Dom'le, dar de ce fumați dacă mi-ați zis că nu este sănătos să fumezi? Pentru că este un viciu, este ca un drog. Dacă te-ai apucat de nenorocirile astea, e foarte greu să te lași. Sunt bune țigările electronice? Nu cred că sunt bune nicelea. Sunt antrenor la mine la sală care arată uimitor și fumează. Da, da, fumatul îți încetinește puțin. Adică puțin, depinde cât fumezi și de cât timp fumezi. Eu fumez de 21 de ani și fumez două pachete. Mie mi încetinește foarte de rău. Adică mi se duce suflu aici, știi ce zic? Fă ce zice maestrul, nu ce face maestrul. Exact, excelent, bine punctat. Fă ce zice popa, nu ce face popa. Cam așa e, să știți. Cred că orice om care fumează știe că nu sunt bune. Unul de aici, de la mine, fumează pe zi 7 pachete. Bă, da, dracu, păi e milionar. Tu dai seama câți bani îți trebuie să fumezi 7 pachete. E aproape 30 de lei un pachet. 7 ori 3, 21. Îi trebuie 2 milioane pe zi să fumeze atea pachete. 2 ori 30 de zile sunt 60 de milioane pe lună, îmi pui. Ia mă, lași. Fumează ăla de 60 de milioane pe lună. Nu cred așa ceva. Eu fumez de vreo 12 milioane pe lună, așa.
Pe mine țigările mă costă vreo 12 milioane pe lună. Și crede-mă, e mult 12 milioane. Vlad, mulțumesc pentru trandafir. Donați, fraților, așa. Să avem și noi bani de țigări. Glumez, mă. Oh, Roxana, bine ai venit! Uf. Bine ai venit, Roxana. De ce nu cumpăr de la bulgari? De la Bulgaria am cumpărat. Astea vorbesc bulgărește. Vorbesc bulgărește astea. Țigări de la bulgari, haine de la turci, vodcă de la... zi, din Basarabia. Lumez-o. De apa aia mai încolo. Nu, că aici, aici este refugiul meu. Asta este filtru pentru TikTok. Să nu înțeleagă ce fac eu aici. Ai terminat? Ce, țigările? Nu, mai am. Mai am vreo 7-8 cartușe. Da, RxF. Da, frate, spuneți lui Grandet că vreau să intru cu Grandet în RxF. Spamați-l. Că vreți să vedeți meci. Uite mai sus ce am scris. Fa, e greu. Ai băut apă? Nu vine să cred. Am băut. Roxana. Mi-am făcut o cafea tare. Dar mi-e puțin rău, ce drept, de la apa asta. E puțin rău, nu știu. Ori de la apă, ori de la zahăr. Și lungă. Tare și lungă, exact. O, tot ce sfaturi ai pentru un piept ca al tău când aveai 30 de ani. Trebuie să tragi mulți ani de fiare și să faci multe fluturări. Multe fluturări. Eu nu mai fac împins de mulți ani. Nu mai fac împins cu bara. Doar fluturări. Cabluri. Plan înclinat. Și să ai un procentaj de grăsime corporală scăzut. Că și acum, dacă aș avea procentajul de grăsime corporală mai scăzut, bine, stai că nu mai trag de tricou ăsta, că îl lărgesc dracu. S-ar vedea tot așa ca în 2021, dar numai că n-am. Bine, trebuie să mai trag câteva luni la sală, să mai dau jos și o să se vadă la fel. Numai că mi-e greu să mai ajung acolo, la kilogramele. Bagă un Pepsi. Să știi că o să bag, după ce termin live-ul ăsta, o să bag niște Pepsi. Te-ai mai bătut RxF? Aia m-am bătut. Nu m-am bătut deloc. O, oh, mulțumesc, Antonio, 5 trandafiri. Să fie primiți. La ce procentaj ar trebui să ajung să trage? Nu știu exact în procente, că... E greu să calculezi procentajul de grăsime corporală, dar eu dacă aș ajunge pe la 100 de kilograme, s-ar vedea bombă. Oricum, clipurile alea și pozele pe care le-ați văzut atunci erau undeva pe la 98-100 de kg. Adică toate filmările care le-am făcut atunci în 2021 spre sfârșitul dietei, nu le-am făcut în ultima zi când am ajuns la 96 de kg. Le-am făcut... gen o săptămână, două înainte, când aveam 98 de chile, știi, pe aici. 98-100 chiar. O, mulțumesc, mulțumesc frumos, Vlad, Antonio, mamă, câți trandafiri. 28 de trandafiri. Ce înălțime ai? 1,80 m am. O, 1,80 m. Dar sunt... sunt genetic pe brațe, mă, frate. Mulțumesc, Vlad, încă 18 trandafiri de la Vlad. Iar cheat day. Cheat day every day, bro, suntem la dietă. Omul ăla te fumează 7 pachete în 2 zile pe acolo. Și 3 luni nu fumează. Ah, ok. Deci e fumător de ăsta, așa. Are puțin probleme cu capul. Eu nu înțeleg pe ăștia care fumează. Și pe aia nu mai fumează. Și pe aia fumează și pe aia mai fumează. Adică nu pot. Mulțumesc frumos, Antonio, încă 10 trandafiri de la Antonio. Fără număr. Da, mă, frate. Mai am și eu prieten care fumează așa câte o țigare, două, dar... am încercat și eu așa, dar nu pot, mă, frate, nu pot. La fel ca și cu Nutella. Mulțumesc, mulțumesc, Antonio. Bă, dacă am borcanul ăsta în casă, îmi vine să mănânc în fiecare zi câteva
linguri din el. N-am cum să mănânc așa odată la o săptămână. Pauză. Mai păstrăm unul și pentru mai târziu. Trebuie să fim calculați. M-am săturat acum. Sunt sătul de dulce, sunt nici mai mi-este foame. Bine, nici nu mi-era foame. Și o să păstrăm pentru mai încolo. Că tot noi îl mâncăm, frate. Trebuie să fim calculați. Adică de ce să te îmbuibe așa dacă nu-ți mai trebuie? Am un prieten care fumează doar în weekend. Uite, vezi? Da, nu pot, frate, să fumezi chiar așa. Deși ar fi super bine așa. Nu mai mânca Nutella dacă tot ești nutriționist. Gata! Nu mai mănânc. Asta este ultimul borcan pe care l-am cumpărat și pe care o să-l cumpăr. Hai dreacu că transpir. Mă duc să-mi iau tricoul la boschetar de stat prin casă. Dacă mai mă încordez mult aici, transpir și îmi transpir tricoul curat. Cu ăsta mă duc la întâlnire și eu mâine. Mă duc mâine la întâlnire, mă, frate. Gata, ai pus capa, gata. Fumez, da, fumez. Mult, 2 pachete pe zi. Vezi că diabet prins de la atâta dulce. Da, știu. Mulțumesc, Casian. Cu babele. Nu sunt, bă, babe, ce ai. Sunt mai tineri ca mine. Eu sunt moș. Salut, Miere. Salut, Fabian. Eu sunt moș. Avem în fiecare oraș câte o gagică, numai aici, la mine, în oraș, nu am. Voi vă dați seama ce înseamnă asta. Voi vă dați seama câți bani de motorină înseamnă asta. Bine că am electrică. Dar bine, nu e așa bine nici cu electrica, că nu te poți duce prea departe. Când mănânc? Și am mâncat, bro. Ai ratat. Dacă ai ratat, nu e nicio problemă. Intri pe YouTube și vezi acolo. Să luăm punga, ca să stea proastă. S-a dus punga mea de cornă. Când prima mașină electrică l-am încărcat, te costă ceva? Nu mă costă, că am panouri solare. Am panouri solare și nu mă costă nimic. Dacă nu e soare afară, mă costă, dar mă costă jumătate din prețul kilovatului. Pentru că ăștia îmi fac compensare cantitativă. Și eu, de exemplu, dacă produc pe timpul zilei 1000 de kilovați și noaptea trag din rețea 100 de kilovați, înțelegi? La sfârșitul lunii, din aia 1000 pe care i-am injectat eu, îmi scad 100 pe care i-am tras din rețea noaptea și îmi fac compensarea cantitativă. Și ei, pentru 100 care am băgat eu, îmi dau un preț. Pentru aia 100 care i-am tras, trebuie să plătesc un preț. Și practic eu plătesc doar diferența de preț, înțelegi? Eu plătesc 1,30 lei cât e kilovatul, minus 0,70 de bani cât îmi dau, 0,7 lei cât îmi dau ei pe kilovații mei pe care i-am băgat. Și plătesc la jumătate. Dar asta cu condiția ca în timpul zilei să bagi cel puțin atâția kilovați cât tragi din rețea pe timpul nopții ca să-ți poată face compensarea, știi? E simplu. Eu cumpăr kilovatul cu 1,30 lei de la ei și ei îmi dau pe kilovatul pe care îl bag la ei în rețea 0,7 lei. Și la sfârșitul lunii, dacă am băgat cel puțin atât cât am tras pe timpul nopții, îmi fac compensarea și plătesc 1,3 minus 0,7. Înțelegi? Adică plătesc 60 de bani kilovatul. Mașina consumă un 10%, 10 kilovați la 100 de kilometri, gândește-te și tu. 60 de bani ori 10 sunt 6 lei. Merg 100 de kilometri cu 6 lei. Asta dacă trag din rețea. Dacă o încarc când e soare afară, nu mă costă chiar nimic.
Și cât te ține un full? 250 de kilometri. Vara, iarna mai puțin. Iarna vreo 150, 140, 150. Frigul afectează. Mulțumesc frumos pentru o inimioară. Frigul afectează foarte mult bateria mașinii. Fumatul în sine nu, dar ajută în cazul în care e dulce sau ceva, dar mai bine fumezi. Da, acum nu prea mai mă ajută nici fumatul, acum deja e o dependență. Înainte, într-adevăr, când m-am apucat de fumat, se simțea, când băgam o țigare, două, trei, că îmi tăia pofta, mă așa mețea în puii mei. Acum, nu mai. Panourile ai pus pe funduri proprii sau proiect? Proprii, nu. După proiect stai 2 ani, să spun aia. Și eu am, frate, am 20 de kW instalație. Ăștia îți dau pe 3 kW. Guvernul îți dă doar pentru 3 kW. Eu am 20 de kW instalați. 20.000 de euro am dat pe 20 de kW. Cu totul. Cu invertor, cu puii mei, cu instalare, cu manoperă, cu tot. Da. No, guvernul îți dă pentru 3 kW. 3 kW înseamnă 3.000 de euro, mai puțin, că acum s-a ieftinit kilovatul instalat, nu mai e 1.000 de euro. Și stai mult, stai foarte mult. Frate, mai am timp să fac cat. Ai, frate, timp. Gata, trebuie să vă zic bancul cu Albina. Dacă nu știți bancul cu Albina, acum este momentul să vă zic. Știți bancul cu Albina sau nu știți? Roiu!